Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Crab Game. Am încercat și eu să fac un episod după ceva timp. Sper să vă placă și vizionare plăcută. Nu uitați să dați și voi un like acolo, share și un subscribe. Vă pup. Da, start! Dați ready! Bravo, ready. Da, toți ready. Ready up. Bă, da. Lol, bă, am văzut că aveți 4 sloturi în inventar? Ei, Cum? dracu. Eu n-am știut că ai 4 sloturi în inventar. Ai eu. Te mă dracu de urât. Care n-a dat de bun. Iată ce-ți mă pic. Nu știu, Că mai hai. sunt astea, face 1-1, știți? Ok. Bă, dar vă rog, Iar stau. fără să ne pigem cu aia, vă rog eu frumos. Bine. Cercică de ce mergi? Snowball, cu... Nu e cu bomba, e cu Gata. zăpadă. E cu zăpadă. Mamă, e grav, aici vor muri mulți. Bă, de ce sunteți nesimțiți cu aia? Dați 2 în mine? Dar mi-a dat 3, nu știu cum să spun. Marinică, hai, timp! Bine, bine, bine. Glumeam, am zis timp ca să numai ca să pot să fug. Bulangiu. Stai mă, bițu! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Aslane, ce dracu mă de aici? Aslane, ce zici? Ai murit, mă, Aslane? șoc, să mor tu, să mor tu. Ce timp vă mâncați și că mă moară ăsta? Mor. Vai, ce-a dat ăla? Bă, nu mai dați, bă! Joker, ți-am dat lui Joker. Na, ce bulangiu, mă! Care... Stai și care era ăla de acolo? Cine mă ăsta? Cine Dai, Marinică, că te moară, Băgat a murit. Haideți să mai să dai de secunde, dați! Ia uite-l pe ăsta ce sniperește de sus, bă. I-am dat la Stanci. flyer. Bă, vă gândiți că eu acum stau ascuns undeva. Ce-am Hai, nu câștigat? dau seama. Bine. Aia zic. E un spot aici, ia uite-l pe ăsta. Stăteam ascuns acolo. Și asta dă-i spot. Băgat acolo, 40 secunde. Bomba. Eram la OH tu. Mă, trocot. Nu-i bomba. Ăla e bun. Spune acolo bomba. Nu e bomba, toți nou e. Ba, nu-i bomba, e bomba. Dar și cu Snow? Ce pula mea? Ce pula mea, s-a dar întors nu după ăla. cred că poți să-ți iei damage de la Snow gen. Ia vezi. Ăla, snowball-ul e numai ca să-l dai jos pe ăla. Pe așa vă bate joc de rău. Nu, trebuie să vă bate joc de el, că deja... Emotional, damn it! Ai, nu mai pizde. Mamă, ce cum te lăsa pe cuci? Uite-l stânga! Ze! Marș, bă, ce am făcut! Cine a murit? Eu... Mă... Băgă... Cine e bomba? S-a buguit! You won. Nu am eu. S-a buguit! Ba da. Nu, S-a nu buguit, am. s-a buguit! Da, eu ba da. Hai, dar eu nu ți-am buguit. Ba nu mă, nu aveam snow. Aveam snow. Nu-i Mă, nu merge. am snow. Aveam Snow în până aia, slotul. Hai, nu-i mai ce nou, bulgărei!